Știi cine sunt eu? Nu, normal că nu știi. Nu te-a interesat niciodată asta. Sunt acea fată care ar muri dacă ți s-ar întâmpla ceva. Acea fată care nu are curajul să te întrebe niciodată nimic, doar de teamă de a nu o respinge. Sunt acea fată care preferă să stea ascunsă, în întuneric, privit zâmbetul și sperând că într-o zi vei remarca și, chiar și pentru câteva secunde, să o privești în ochi. Sunt genul ăla de fată care te-ar plictisi cu mii de declarații, cu mii de săruturi și îmbrățișări, acea fată care ar face orice să te aibă aproape. Da, știu, iar am început să visez cu ochii deschiși. Pentru a nu știu câta oară, imaginez scenarii ce nu vor avea loc niciodată. Însă cu toate astea, nu-mi pierd speranța. Poate că într-o zi va fi așa cum vreau și eu să fie. Nu o să te mint că te-am uitat. Am încercat, dar n-am reușit. După am făcut lucruri care m-ar fi putut ajuta. Am cunoscut persoane noi. M-am prietenit și cu cei din anturajul tău, dar tu tot atât de distant ai rămas. Nu știu ce doare mai tare. Gândul că nu vom fi niciodată ca înainte sau gândul că poate nu ne mai spune niciodată nimic. Îngrozitor ce sunt acum. Și dacă într-adevăr ți-ai păsat, m-ai întrebat. Mă simt sigură și asta se datorează ție. Dacă eu am greșit cu ceva, încep să te enervezi și ajunge să ne certăm. Dar tu când greșești îmi spui, nu e mare lucru, nu ai de ce să te superi. Ți se pare ok toată chestia asta? Știe cineva ce se află în sufletul unui om rănit? Cum se chinuie încercând să se oprească din plâns? Cum îi vine să-și arunce inima doar pentru a putea opri durerea? Cum simte că pământul îi fuge de sub picioare, dar cu toate astea încearcă să fie puternic? Oare chiar știe cineva? Mă ascund de tine. Mă ascund de tine. Nu știu. De ei. De toți cei din jurul meu. Dar oare știe cineva de ce o fac? Pentru că știu că nimănui nu-i pasă de părerea mea, de sentimentele mele, de mine. De ce să le arăt lor celor din jur că sunt slavă? Să mă distrugă și mai mult de atât? Să mă facă să vărs mai multe lacrimi? Cred că deja este destul. Doar am de ajuns de mult și fără părerea lor. Oare tu cunoști sentimentul? Bănuiesc că nu. De fiecare dată când o persoană îți lipsește, recitești conversațiile sau iei o poză în mână și o privești lung. Așa-i? Te-ai întrebat vreodată de ce? Nu cred. Păi pentru că acea persoană era totul și zâmbetul tău pe care îl aveai înainte îi se datorează ei. E uimitor însă cum oamenii vin, pleacă, uită să se întoarcă. Se spune că mereu te întorci la ce iubești. Eu m-am întors, dar ce am iubit nu m-a așteptat. A fost un vis, unul din care nu vreau să mă mai trezesc. Simțeam în sfârșit că trăiesc, că pot zâmbi fără să-mi fie frică că voi plăti cu lacrimi. O simplă privire de-a ta îmi dădea speranța că mâine va fi soare pe strada mea, iar ploile se vor opri în sfârșit. Puteam fi în sfârșit eu, fără să fie nevoie să mă ascund. Cu tine nu mi-era frică de nimic. Însă știi ce regret cel mai mult? Faptul că acest vis s-a terminat, iar eu a trebuit să revin la realitate. Indiferent de timpul care va trece, indiferent de câte zile vom fi departe unul de celălalt, indiferent de câte ploi de lacrimi voi vărsa, mereu vei rămâne în mine și nimeni nu te va scoate de acolo. Acest mesaj, pe care probabil nu o să-l citești niciodată, e doar pentru tine, străinule. Nu știu ce ai făcut, dar chiar dacă te cunoșteam de câteva clipe, simțeam că deja faci parte din mine. Tu nu mă știi deloc, dar știu că mă știi mai bine ca oricine. Niciodată n-am putut explica ceea ce s-a petrecut între noi. Poate a fost doar o simplă amăgire. Dar nu poate fi asta. Tu nu ai face așa ceva niciodată. Nu ți-ai dori să mă faci să plâng. Așa e? Știu, această întrebare mă va bătui mereu de azi înainte. De ce trebuia să apar tu în viața mea? Nu am suferit destul? Nu am avut inima rănită de atâtea ori? Trebuia să o mai distrugi și tu odată? De ce? De ce eu? De ce acum? De ce trebuia să fii tu? Poate nici nu ar trebui să mă gândesc la asta. Poate ar trebui să fiu indiferentă. Poate nu ar trebui să-mi pun atâtea întrebări. Sau poate ar trebui să țin minte aceste momente pentru totdeauna.
Ce greu este să găsesc un răspuns la întrebările ce mă mai știu. Dacă vreodată vei auzi asta, chiar și din întâmplare, sper să-ți dai seama că m-am gândit numai la tine când am spus ce ascult. Și aș vrea să știi că niciodată nu te voi uita, vei rămâne inimul meu. Și acum realizez cât de mult te iubesc.